Pentru tinerii ăștia care nu dau ei bani pe așa ceva, da? În primul și în primul rând, când te razi la sub braț și îl mai dai și părul de jos, sau eu știu unde îl mai folosești, că te razi, îți dai barba jos sau așa, mai departe, orice ai folosi, acest bic cu 3 lame care mai e și de la o firmă oarecare, da? Nu se folosește doar o singură dată. Băgați la cap, băi, ăștia, cum îi spune, care sunteți mai așa, mai pretențioși, mai fițoși. Astea se folosește de mai multe ori. Până când simți că nu mai tai. Așa se face economie și la bani. Acum m-am răs odată la sub braț și gata, la arunc, îmi iau altul. Păi tu n-ai ce face cu banii lui tactul și al lui măta, mă? Folosește-l de mai multe ori, că ăsta nu-i de unică folosință. Nu scrie pe el când îl cumperi că e de unică folosință. Băi, fătucu, băi, băiete, scoteți-vă fițele din cap, da? Și folosiți bicurile astea de mai multe ori, mă. Uitați, sunt cu 3 lame. Dacă le vedeți, sunt cu 3 lame, mă. Da? Cu 3 lame. Și mai e și de la o firmă oarecare. Să nu mai dau nume. Mai am încă unul. Da? E cineva aici care îl folosește doar o dată. Să razi la sub braț și ara și părul de jos și gata, și ia altul. Nu așa se face. Se folosește de mai multe ori aceste bicuri, că nu sunt de unică folosință. Când le cumpărați, da? Să vedeți voi că nu scrie pe ele de unică folosință.